Salutare și bine ați venit la un nou episod de Brawl Stars pe canalul Game Over. Hai să vedem ce s-a mai întâmplat. Avem o ofertă în shop și este vorba de 7 powerpoints pentru Nita. Ok, destul de bun. Acele skill-uri, au apărut ceva nou. Au apărut câteva noi, dar nu o să le luăm momentan. Ok, plus această ofertă care costă 209 gemuri, ceea ce e destul de mult pentru mine, cel puțin. Bun, și hai să vedem, în Brawl Pass avem niște quest-uri noi. Trebuie să câștigăm la Game Grab și să dăm damage în solo showdown. Ok, haideți să luăm un brawler nou. O să jucăm cu B. Hai să o și upgradăm. Bun, și hai să începem cu un Gem Grab. Ok, să-i dăm drumul. La birea chestia că i-a dă... Dă un damage, ar trebui să nimerești exact adversarul. Bun, și avem deja 5 gemuri adunate. Nu trebuia să mă duc acolo pe ei. Ok, hai să ne... Bun. Trebuie să rezistăm 10 secunde și vom obține victoria. Bun. Ținem prima victorie din acest episod. Ajungem la rang 2 cu B și facem progres la challenge. Hai să mai dăm încă un match. Primul a fost destul de ușor. Holy. Și ne-a scos acolo. Hai să ne întoarcem. Ok. Bun, cred că avem o... Avem deja peste 10 gemuri și în 3 secunde vom obține victoria. Bun. Facem din nou progres. Ok. Hai să vedem, avem un reward aici, 50 de coins. Avem și în Brawl Pass un Big Box. Deschidem. Avem 92 de coins, avem
power points pentru Rosa, pentru Colt, pentru Barley și cam atât. Bun, hai să dăm și ultimul match. Sperăm să obținem aici victoria din prima. Ok. A rămas singur cu echipierul. Mergem să-l ajutăm. Lasă-o pe mine. Bun, avem deja 14 gemuri. Am strâns deja 10 și reușim să obținem victoria. A treia victorie la rând. Ne facem challenge-ul, quest-ul, pardon. Îl completăm. Hai să vedem dacă mai primim un reward. Cred că nu, pentru că da, mai avem nevoie de destul de multe tokenuri. Și hai să trecem și la al doilea quest, care ne cerea să jucăm în solo. Ok. Și hai să-i dăm drumul. Să jucăm tot cu B. Să vedem cum ne descurcăm cu ea la meciurile solo. Ok. Ne ducem pe centru aici. Holy. Nu robotul. Da, ne-am cam luat țeapă cu robotul și pierdem, de fapt nu cred că pierdem, cred că ieșim pe locul 3 cu Bia pe 4, de fapt. Dar, ne-am luat puțin țeapă acolo, mă așteptam să cadă o bombă, nu să vină robotul și de-aia am așteptat acolo. Ok, hai să mai jucăm o dată. Mergem aici în dreapta. La aceste cutii. Da, se încarcă destul de greu B și nu dă damage atât de puternic. Doar 880. Mi se pare foarte mult. Ok. Bun. Holy.
Bun, hai să luăm cutiile. Da, ne-a ajutat robotul și am obținut prima victorie cu B. Cred că din de când a început, nu cred că am mai jucat cu B. Sau cel puțin nu mi-amintesc să o fi făcut. Bun, hai să mai dăm un match. O să jucăm și un bounty, durează destul de mult. Da? Ba nu, hai să jucăm un bounty. Și să vedem cum ne descurcăm cu B. Până acum am făcut niște meciuri destul de bune. Holy. Fuck. No, nu trebuia să mă duc în partea dreaptă. Am aprins acolo el primul cu gașca. Holy. Ah, mai sunt doar 30 de secunde și... Da, nu cred că vom reuși victoria. Deși dacă l-am prinde pe acest El Primo, da, too late. Bun, cam atât cu episodul de azi, noi ne revedem data viitoare, pa, pa!